Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Interviul lui Halil Ibrahim a zguduit din temelii lumea televiziunii turcești și a reaprins speranța în inimile celor mai fideli fani ai săi. Cu o seninătate pe care doar sentimentele autentice o pot oferi, Halil Ibrahim a vorbit fără menajamente despre ce a însemnat Zlatirkoglu pentru viața sa. A făcut-o fără înfrumusețări inutile, cu sinceritatea brută a cuiva care nu se teme să-și arate sufletul. El a spus că naturalețea lui Zlatirkoglu, felul ei demascat de a fi, a fost ceea ce l-a cucerit prima dată. Și în timp ce vorbea, puteai vedea în ochii lui acea scânteie de nostalgie pe care o aduc amintirile de neșters. Ani de zile, publicul i-a văzut ca pe un cuplu de telenovele care a transcendat ecranul. Dar pentru Halil Ibrahim, totul a început cu mult înainte de agitația mediatică. În tăcerile dintre scene, în privirile care nu aveau nevoie de scenariu, în gesturile ei spontane care îl surprindeau iremediabil. Mi-a impresionat felul în care râdea din tot corpul, a spus el, ca și cum fiecare râs ar fi venit din sufletul lui. Acea energie autentică, care a luminat platoul de înregistrări, i-a lăsat o amprentă adâncă asupra inimii. Când a fost întrebat dacă mai simte ceva, Halil Ibrahim nu a ezitat nici o secundă să răspundă. Nu era o iubire prezentă sau o dorință de a se întoarce, ci un sentiment care prinsese rădăcini în cel mai intim loc al ființei sale. A fost specială, a spus el, și încă este, chiar dacă drumurile noastre au luat-o pe direcții diferite. Acest tip de onestitate nu se vede în fiecare zi, cu atât mai puțin în lumina reflectoarelor, unde sentimentele sunt adesea deghizate în profesionalism. Cel mai frapant lucru a fost modul în care Halil Ibrahim a vorbit despre momentul în care Zlatirkoglu a decis să părăsească serialul. Departe de reproșuri sau reproșuri, el și-a împărtășit admirația pentru curajul ei de a lua o decizie atât de dificilă. I-am respectat decizia din primul minut, a spus el cu convingere, pentru că am înțeles că o făcea pentru binele ei și asta este ceea ce apreciez cel mai mult la o persoană. Acest sprijin necondiționat, chiar și de la distanță, arată că relația lor a fost mai mult decât o simplă poveste de dragoste trecătoare. În ciuda despărțirii, zvonurile despre o legătură invizibilă care încă îi unește nu au încetat. Halil Ibrahim nu a negat aceste zvonuri. Dimpotrivă, le-a dat o nuanță poetică atunci când a mărturisit că, în anumite nopți, simte ca și cum o parte din ea este încă aproape. Unii susțin că el participă în secret la concertele ei, că urmărește de la distanță fără să o deranjeze, doar pentru a-i simți prezența chiar dacă este din umbră. Nu a confirmat nimic, dar zâmbetul său la auzul întrebării a fost mai revelator decât orice afirmație. Pentru Halil Ibrahim, Emanet nu a fost doar o serie care i-a impulsionat cariera, a fost momentul în care a întâlnit-o pe femeia care i-a schimbat felul de a vedea viața. Experiențe comune, provocări, momente de complicitate. Toate acestea au devenit o amintire vie care îl însoțește până în ziua de azi. Acele lucruri nu se uită, a spus el, pentru că nu făceau parte din scenariu, ci din suflet. Cuvintele sale, deși calme, erau pline de emoție reprimată. Ceea ce i-a mișcat cel mai mult pe fani a fost modul în care Halil Ibrahim a vorbit despre Zlatirkoglu, nu ca despre o fostă parteneră, ci ca despre o persoană profund admirată. Într-o lume în care relațiile sunt adesea reduse la scandaluri și titluri de ziare, el a ales să vorbească dintr-o perspectivă de iubire și respect. El a afirmat că ceea ce au trăit a fost real, chiar dacă a fost de scurtă durată. Și cel mai important, el a asigurat că afecțiunea sa pentru ea nu a fost niciodată condiționată de timp sau împrejurări. Într-un alt moment al interviului, a fost întrebat direct dacă mai este îndrăgostit.
Halil Ibrahim, departe de a evita întrebarea, a spus că există sentimente care nu trebuie definite pentru a fi reale. Ceea ce simt pentru ea nu are nevoie de un nume, a declarat el. E acolo, ca un colțișor cald în mine, și nu mă deranjează să l-am, dimpotrivă. Cuvintele sale au atins o coardă sensibilă în cei care odinioară au iubit fără un final fericit, dar cu o intensitate care persistă. El a menționat chiar că simte sprijin din partea lui Zlatirkoglu, chiar dacă este de la distanță. Și-a amintit de o perioadă când a aflat că ea fusese în public la unul dintre concertele sale, fără ca nimeni să observe. Asta a fost de ajuns pentru mine, a spus el cu o voce joasă, dar fermă, m-a făcut să simt că, într-un fel, eram încă împreună. Și acea mărturisire a fost probabil una dintre cele mai puternice din întreaga conversație. Publicul a fost emoționat, mulți chiar cu lacrimi în ochi, să audă cuvintele lui Halil Ibrahim. Onestitatea sa nu numai că a dărâmat barierele tăcerii, dar le-a permis multora să creadă din nou în iubirea care nu are nevoie de prezență fizică pentru a exista. Declarațiile sale nu au fost un apel la întoarcere, ci un omagiu adus la ceea ce a fost. La ceea ce rămâne, deși transformat. Rețelele au explodat de mesaje de susținere, nostalgie și speranță. Unii visau la împăcare, alții erau pur și simplu recunoscători că au auzit o poveste atât de umană. Pentru că într-o lume în care dragostea pare din ce în ce mai trecătoare, a fost profund reconfortant să-l aud pe Halil Ibrahim vorbind cu atâta respect, căldură și recunoștință. Cuvintele sale nu au avut scopul de a crea controverse, ci mai degrabă de a închide un cer cu demnitate. Și la sfârșitul interviului, când a fost întrebat dacă crede că drumurile lor se vor mai intersecta vreodată, Halil Ibrahim a spus pur și simplu: soarta va ști asta. Dar dacă se întâmplă, nu va trebui să-i explic nimic. Pentru că ea știe deja totul. Cu această frază a închis capitolul, sau poate l-a lăsat deschis. Adevărul este că, pentru el, Zlatirkoglu rămâne o melodie blândă care nu a încetat să răsune în fundalul vieții sale. Și asta, în sine, este deja o poveste de dragoste. Pascali.